Ora de mână. Ora de mână. Mă numesc Calotă Ion, nume de la Curtea Boierească, că n-a fost nicio curte boierească fără Ion. Și am 65 de ani, sunt din comuna Giurgița, județul Dolj. Comuna Giurgița se află pe drumul care duce la Bistreț, între Segarcea, orașul Segarcea, și comuna Bărca lui domnul Adrian Păunescu. La 12 km de Segarcea și la 7 km de comuna Bărca. Lumea de aici, din sat, se ocupă cu agricultura, cu muncile câmpului. Se ocupă. Avem un cămin cultural, de exemplu, aici este un muzeu al satului unde are loc acest interviu. Și se mai strâng pe la cămin, mai jucăm călușul, mai cu copiii mai facem câte o clacă, mai sărbăm de 24 ianuarie, facem cu moșoni roată, mai multe manifestări de astea artistice. De exemplu, am avut oameni care au trăit, o femeie care a trăit și 100 de ani. Am avut, de exemplu, pe răposatul de Veleanu Nicolae, care a fost vataf, a trăit 86 de ani. Mai avem oameni care au 94 de ani acum în comună. Fiind copil, s-a jucat de mult călușul și se joacă și acum. Mi-a rămas în gând sunetul clopoțăilor care jucau călușarii. Și a fost o perioadă când nu ne lăsa nu-i mai lăsa să joace călușul pe vremea comuniștilor. Și după Revoluție, dacă mi-a rămas în gând glasul clopoțăilor, m-am dus și am strâns oamenii în vârstă care au jucat călușul și am făcut din nou călușul. Eu n-am știut să joc, dar l-am învățat. Am avut o pincă de piele de porc și una de... N-am avut atâta șorin să fac și pe a doua o pincă și una dintr-o cameră de mașină. Și am pus o pincă de porc în piciorul drept și o pincă de mașină în piciorul stâng. Și am început așa, zic, gâță că te calcă mașina, gâță că te calcă mașina, gâță că te calcă mașina. Și așa am învățat să joc călușul. Încet, încet am învățat să joc călușul. Le-am strâns, am avut pe Nea Nicolae Veleanu, un vataf în vârstă, care m-a învățat toate jocurile, pe toți care am jucat acolo. Călușul este un joc foarte de mult să joacă, de pe vremea dacilor, când se băteau cu romanii și îi învingeau, le luau fesurile din cap și le puneau la ei și atunci erau săbii, suliță și cu sabia, cu sulița pe sus strigau: hai, dace, să jucăm de bucurie că i-am învins pe romani. Și de atunci se joacă călușul la noi și de aia zicem noi: hăi, dăcea, la jocul călușului.